Pour la première fois en Roumanie, il y a un chantier où c'est pas seulement un objectif pour les Français, c'est aussi un objectif pour les Roumains. Parce qu'il va y avoir l'ouverture de l'atelier en Roumanie qui va faire exactement la même chose que nous. Et donc la première promotion sera normalement composée des personnes qui étaient sur le chantier. Este bine când un grup din mai multe țări se unește ca să aducă ceva nou într-o comunitate și mie îmi place lucrul ăsta. Îmi place pentru că pot să cunosc cultura lor și mai multe lucruri. Este o puțin, dar mică diferență între grupul francez și român. Francezii sunt puțin mai cultivați, iar românii puțin mai necultivați. Dar noi putem să fim și noi exemple la rândul nostru și să arătăm că prin muncă putem să fim și noi puțin mai cultivați și să învățăm de la voi ce înseamnă să fim mai cultivați, să culegem câte ceva de la voi. Eu sunt mândru de ceea ce fac, pentru că alții au bani și nu fac așa ceva, iar noi, chiar dacă suntem mai puțin bogați în lucruri materiale, putem face ceva frumos. Da, aș vrea să merg mai departe, pentru că eu zic că asta e doar un nivel ce am făcut acum, e doar puțin, pentru că știu că mă așteaptă ceva mai mult. Bine că era cu alea afară, dacă era afară mureai. Te duceai? Basta! Știu că a fost făcut pentru niște oameni mai nevoiași din această comună și în primul pentru copii care va folosi tot ce s-a reamenajat aici și n-am niciun sentiment de tristețe în privința asta, fiindcă știu pentru ce am venit și... No, bien, Sofie! Da! Eu am venit cu ideea, mi s-a propus să vin la acest proiect, pentru că pot să fac ceva pentru cineva, pentru cei din jur, mai ales pentru copii și normal că fiind aceasta mă simt și eu mândru că pot să fac ceva bun, nu numai rău, că omul face și bune și rele. Aș vrea să am o viață normală, să pot să am un serviciu în viitor, cât mai repede, cu familia mea, să fiu un general normal. Nu pe străzi, fără niciun rost, bagabontaj și de genul ăsta poate, eu știu, mai prostic.